Noutăți din India și Sri Lanka, în premieră în România, produse medicinale ayurvedice și servicii de aromaterapie și spa și masaj cu produse profesionale autentice, produse de slăbit, uleiuri de masaj, produse și pudre ayurvedice de curățare a colonului, uleiuri esențiale și absoluturi de parfumerie din santal, lotus, floare de cafea, iasomie, scorțișoară, celebrul atar arabesc, fabricat în India, pe bază de sandal și flori de iasomie, magnolie ciampaca, frangipani. Toate se găsesc acum în atelier, în premieră în România, și celebrul Tulsi, busuiocul sfânt indian. Cosmetice și săpunuri ayurvedice pentru starea de bine. O premieră în România. Vă așteptăm cu drag!